Și bine v-am regăsit la un nou episod, după un an, mă rog. În acest episod ne jucăm Free Fire, da, nu ceva. Ne jucăm 1 vs A1, nu-i așa, cuțul, nume cuțul, mă rog. Nu știu ce folosesc skin-ul ăsta, nu vă întrebați, mă rog. Vom da 3 runde de 1 vs A1 și voi juca la rank. Speră să nu sparg ceva. Fac combinația mea, cea de toate zilele. Sau nu? N-am mai făcut, mă rog. Interesant abordație. Nu. Tryharder. Voi da live. Sare pe mine, pumpărul. Numai asta n-a făcut. Aha, fugi. Ai că 2000. Ce să mai zic, mă rog. Cred că oricum voi da live, dar ai. Pare rău că m-am apucat de jocul ăsta. M-am reapucat. Ce să mai zic. N-avem o mașină. Nu vreau decapotabilă. Opa. Cuțu. Ți-am dat un Ce-o iei? Ce-o iei? Nici niciodată să mă învăț să nu mai fac asta niciodată în viața vieților mele. Ce alegi? Te rog, nu digger, te rog, nu desert. Nu vreau, nu mi-e poftă de desert. Așa am 1014, nu am nevoie de desert. Așa, bun. Ales două, da? Ai. Opa. Nu asta, schimbă. Ce pro... Ce deștept. Se vede că nu... Aha, fugi! Ce mai combinație, da? Că dacă nu mai am combinație rele, mă rog. Ce-mi lăguia? Mă rog. Zbim. Nu l-am dat bine, dar măcar am blocat. Hai că am dat... No! Hello! N-ai ce să fac. Eu aleg. Sniper. Doar sniper nu aleg două, că mie că îmi urăsc viața după aia, da? Blocăm acum. Hai că blocăm dacă e. Fain. Fain. Ce să mai zic? Hai mă, hai. Hai, știu că vrei preculeț de bătaie. Preculeț, nu altceva. Aha. Vrei să-l superi peste funul, a? Las că nu-ți mai dă preculeț. Oare pot să fiu și eu mai vreodată în viața asta? Răspunsul este nu. Și se vede că nu. Nu. Let's heal. Heal.
ăla. Nu! 1 versus a una. Nu! Am intrat în... Pare rău, dar trebuie să fac asta înainte să sparg o masă ceva. Na, n-am două. Fine. Na, fix ce-mi trebuia mie. Mă rog. Șansa mea să-i fac viața un calmar. Jbim. Jbum. Oho, am dat bâne. What? Say what? Na! N-ai voie. Raportare de trișare, da. Nu sunt, hai că nu sunt om dacă e... Am auzit de tine, am auzit că ești un killer. Aha, cine-i cuțitul ăla îndreptat spre mine? Eu te-am făcut? Eu nu îți fac nimic. Nu te apropia. Aha. Ia nu te mai apropia tu. Aha, am auzit de tine. Hai să te facem bun. O mână, un pic așa. N-am apucat să tai mult. Te rog, nu digă. Deci orice, mai puțin de așa. Combinația asta nu-mi place, dar n-am ce face. Hai că îți dau gustărele, îți dau pliculeț cu mâncă. De ce? Stat pe loc, de ce am stat pe loc? Mă abțin acum să nu sparg ceva, dar cred că voi sparge ceva. Sper numai asta. Am auzit de tine, am auzit mult. Hai cu tu. Ce-am pe cine am eu? Aha. Mă bate limbile române. Cu vinul ăsta, da. Da, după runda asta dau un bărăran și după aia cred că nu mai dau nimic. Hola, amigo! Mai bine nu luăm combinația asta, dar n-am ce face. Trebuie să supun. Da, bine. Asta camp. Vezi că și eu pot să stau camp. Ce concentrat sunt. Hai! Ia să nu mai vezi tu nimic ce fac eu și ce nu fac. Bun, acum nu știi, că sper că m-am dus, m-am teleportat. Vine să strâng, dar încerci să nu. What? Aha, am auzit de tine. Da, ei dau un cap de tot.
afară! Ia să nu-ți mai dai tu niciun... Na. Na, satisfăcător, ce să mai zic. Te vorbesc? Răspunsul este nu. Na. Aha. Aha. Vezi dacă... Aha. Karma. Karma serii. Puteam să aleg doar cu... nu. M40 și atâta. Și augău. Știi cuțitașul. Vă văzut că îmi plac. Trage. Așa, trage. Hai, trage. Aha, crede că sunt acolo. Le iau pe la spate. Nu, mai asta n-a făcut. Vezi că te văd. Și știu că vrei să-ți dai heal. Da, nu cred că mai dau. Îmi pare rău, dar nu mai dau meci de rank după ce am văzut cum mai dau. Ce faci un heal, bro? Na! Fine. Na, ultima rundă și după aia închei videoclipul. Vai de mine, ce cât așteptam. Lucky Royale. Și legendara este... Nu mai e nimic. Fine. COVID-7. Na, fac așa. Schema banul. Ce pro. Dacă mai apela. Mă asigur. M-am asigurat de mă. Te rog, nu fi, te rog. Aha, opa. Să te afeca omul. Sau... Opa. Așa. Na. Nu. Ce-a fost a... Hackerman? Las că folosesc cu artileria mică. Raportaj de sabotaj. Am auzit. Opa. Mă știe sau? Apare, da. Da, nu mai voi.
ce fac, nu? Doar așa mă pot folosi și superputerile supranaturale. De ce am devenit așa din nou? Vrei să te prind? Te-am prins. El alege. Ia ce alegi. Hai să prindem. Nu te mai ajut. Hai. Trebuie să mă ajuți. Groaza groaznică. Dar fain. Sau? Fain. Vezi că ți-am dat viață. Ți-am dat o a treia viață. Care nici pe aia nu meritai. Unde-i? Aha. Hai. Te-am prins înapoi. Cine alege eu? Te rog, așa. Știu că o să mă înjure de limbile toți, da? Ai. Asta se folosește pentru a distruge pereți. Aha, interesant. Vorbea cumva unul pe microfon. Da, uite că nu. A, da. Aha. Treci. Mort. În flăcările ea. Ce făcea Lil, bro? Pentru asta e folosit. Da. Nimeni nu joacă cu AVP-ul. Avem un sniper. Da, sunt jucător de standoff. Am auzit de tine. E la tine? De ce mi-ai ars prietenul, a? Te-am ars. Ce face? Dacă schema Tsubaki. Na, ce concentrat-s. Numai că asta nu sunt. Ia să... UMP, de ce alege UMP-ul? E groaznic. Asta folosesc, nu altceva. No more. Eliminated. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, vă rog să vă abonați. Am viață în calmar. Mă rog. Na. Ne auzim la următorul episod. La revedere!